Salutare lume! Astăzi vom juca Transformice. Numele meu real este Cristi și numele al jocului este Rarorec. Pe tine? Bună ziua, bună YouTube, acesta este, eu sunt Costel și numele meu de pe Transformice este Costel. Așa. Da, ce cu mapa asta? Asta e că eu sunt șamanul. Pare că n-am de mapă. Mori, Hai să să nu ucide-te. murim. Prin dans, ce vorbești? Așa, aici acum. Hai, dacă eu sunt șamanul. Dar aici e simplu. Știu, asta e mapă ușoară. Da. Să mai vorbim ceva, măi, că stăm aici, nu? Da. Da. Ce mai faci? Cum te simți? Bine. Dăm aici un balon din Da, acum Cristi nu mai prinde. ba. Nu te aud așa de bine. Nu. Nu! Ce faci? Te ajung să câștigi. Bun, ajută-mă aici. Hai, urcă aici. Hai. Na. Numai boși primesc baloane. Bă, Stai liniștit. ce e asta? Bă, îți legasem un balon de gât. Ah. Mă sinucizi tu. Bă, De ce vorbești? da, deci Hai astăzi ne jucăm Transformice și Da. în vară voi Până... face cu un alt prieten o serie de YouTube cu PC Gaming. Va fi un canal de YouTube foarte fain, dar și canalul prietenului meu este un canal foarte interesant. Ia. Așa. Băi, ce-i ăsta? Voi ieșit. Hai, Cristi, fă-mă mânt. Să vorbim mai tare puțin, să ne audă tot satul, tot YouTube-ul. YouTube. Nu! N-am reușit să Fac! blochez, mă. Intrați în țăran. Deja... Ce-i eu apa? Ui, ce Pony! mapă, ce monsteria de... My little pony, my little pony. Păi trebuie să amuzăm și noi YouTube-ul. Ce vorbești? My little pony, Da. Minimax. Da. Poți, eu am murit. Da, Chuck Norris. Să dădea un la școală, noi. Bă, ce vorbești? Eu, șaman. Cine și cum? Hai da cookie. Hai da. Da. Băi, Ce facem aici? hai să dau. Da, în seara asta, sigur fac și eu un videoclip cu partea a doua cu Minecraft. Eu fac un videoclip cu Minecraft, îmi place. Cine vrea să intre în videoclip cu mine în Minecraft, să-mi spună că dau în descriere adresa Și pe adresa mea de Skype. Da, așa ta. Dacă vrea cineva să joace Transformice. Presupun că nimeni nu vă vrea, dar mă voi apuca și eu din Minecraft. Da, punem așa, că ne mai face prieteni, ceva Da, de genul, prieteni care nu se cunoaște niciodată. Da. Băi, ce vorbești? Mori, mortule, mori. Hai, vedem, hai să ne batem. Mori, mortule. Mori cu lag. Hai să ne batem acum pentru YouTube. Băi, ce faci? Puți. Aha. Ce vârtică ai. Ia. Băi, de ce te bagi în boscheți acolo? Dacă știi cineva server din Minecraft 1.7.2 să-mi spună pe adresa mea de Skype. Mă enervează, nu găsesc niciodată. Nu găsesc niciodată de Skype în astea. Server de Minecraft, auzi la mine. Server de Skype, da. Server de Skype, vezi mă, ce... Suntem moderni. Băi, ce se întâmplă? Nu ești profesionist așa cum sunt eu. Păi, dar tu de cât joci? De cât? De 1 noiembrie 2013.
Ai ceva, eu sunt Joci nou tu aici. din 2013, joci tu de un an. Nu mai minți, Da. du-te. Numai că eu fazetic mă joc și Minecraft și Da. vorbești. E nou. Așa o să fiu eu cu Minecraft când o să mă apuc. Da, trebuie să te apuci și tu de Minecraft. Totuși un joc interesant. Nu ca League of Legends ăla lor. League of Legends. League of Legends. Flagent. Băi, cui sună telefonul? Bum, sună telefonul. Nu, a meu nu. Și că am auzit un băzit. Băi, da, ajutor aici. E ușor, dar Ajutor, nu vreau să poți, slăbesc. Ajutor, vreau să slăbesc. Băi, dar ci, eu mă sinucid. Mă, sinucid! Nu mai dansa. Țiganii dansează. Uite, mai venit cineva pe Am sat. căzut în apă. O, mai venit cineva. Au venit. Ai, tu stai acolo, fă și tu ceva. Stai mă, ci. Eu fac ceva, dar stai alea că nu vrea. Este hard cu toate ETS-ul. Vreau să-i fac ceva la Băi, da, deci... Iha! Dacă ai... Na, îmi place să fac asta. Bravo. Bă, ce? Bravo. Aaaa! Mor! Iha! Bă, de capul meu. Lasă să stai acolo singur. Dai. Copil lovit de soară. Săraca. Săracă copilă, săracă. Copil lovit de soară. Copil lovit de soară, da. Băi, dar mai ești? Da, mă, mai sunt. Așa, Bă, bun. ce frumos. Hai, ne ajută copilul ăla lovit de soartă. Hai, da, bă. Ce? Îi vină cu noi. Oh, Băi, cică. vezi ce mă favoriza copilul? Băi, ce Tine nu. vorbești? Ce vorbești, mă? Cu tine nu ține. Băi, ce eu? Hei, deci mă ajuți. Dacă nu, știi. Da, mor. Bă, Leo, era să mă mor. O plecat. Bun, o plecat aia. Mor tu. Ia! Aici, de aici, Așa. nu știu. Partea. Faci tu acolo sau punem un balonaș. Băi! Ah. Mor, mortule, mor. Mor. Mor cu lag. Fă asta. Grație. Eu sunt rarorec și sunt șaman. Oh. Ce vorbești, mor? Stai că-ți pun eu o... Mori aici. Dă-mi să păr. Ipu... pot să mor dacă... Trebuie să ne distrăm pe mapele astea, nu facem... Nu? Nu jucăm de performanță, nu e un joc din asta. Jucăm de performanță. Ne jucăm... Ne prostim pe aici. Asta e fain, What? asta e faină mapa. Eu vreau să mă strivesc. Asta e fain, foarte faină mapa. Care-i Ia. faza? Bă, da. Mondial. Da. Oh, m-a blocat acolo, m-a strivit. E foame? Mi-e Hai că dau foame. banană pe spray. Nu. Oh, Oh, eu I believe I zbor. Bă, Ah, stai. mă strivești. Stai. Da, de ce? Ia, stai, vezi, îmi place să fiu strivit. Stai, lasă-mă. Oh, Iubi. te-a omorât. Ah. Ce tare faza. Poți să mori. Oh, aici, hai că te ajut. Da. Hai, vii? Hai. Prea mult pentru mondial. Și acum YouTube. E, acum e muzica și nu ne auzim. Dragă, Acum e muzica și nu ne auzim. YouTube, noi ne doar râdim de ce-o pot să seară pe... La România au talent. Și s-a uitat la România au talent șmecher. Bulc. Ajutor, vreau să slăbesc. Ce vrei tu pe Hai, vii Costi pe aici sau ce faci acolo? Da, fie, nu mă gândi. Vino aici, vino repede pe gheață. Stai ca să prind bine.
Pune-te pe gheață, pune-te pe gheață. Stai că am lag. Mor cu lag, am murit cu lag. Da. Ce păcat, da, ai murit și tu. Ce faci aici? Ți rău? N-am vrut. Ți rău? E rău. Da, de ce? De ce ți rău? Pentru că automobil. Pentru că automobile. Pentru că din seria fotbal și seria... Ce fain e, mama? Măi, știi cum se joacă fotbal? Pentru că din seria poartă și minge. Ui, dar ce mapa asta? E cu minionii din... Minioni. Minioni. Tu ești în Minecraft? Ce? Tu ești în Minecraft? Mire... Băi, am lag. Băi, tu poți sau murim aici? Hai că încerc să fac. Ui, Ala-i, bă, ala-i. cum facem aici? Cum să... Ui, tu ai reușit și eu sunt... Eu sunt șamanul și tu ai reușit. Ce vorbești? Fără ajutor. Deci, tare, stai bun ca tine. Băi, da, bă, leu, uite-o leac ce te lansează panorama asta. Știu, te lansează rău. Am intrat. Ce rău. Încă o leac și fac leva. Oh. Ia! Nu mă bate, sunt prea tânăr ca să mor. Nu ne poate să cer tânăre. Ui, aici zbor. O leac. O leac. Acuși mă duc în îngeri. Hai, vii și tu pe aici? Sau ajută-mă și tu cu ceva. Te ajut cu o construcție. Băi, ce faci? Puți. Puți? Amândoi odată. Ce vorbești? Băi, dar ce faci? Mă joc. Te joci? Nu știam. E un joc foarte greu. E Da. gata, pare rău. Uite, un cadou, e 1 martie. Pare rău. De... Sper să în videoclip să te auzi și tu, ce? Ești mort. Să ești mort. Vorbești. M-O-R-T. Pum. Enter. Da. Am învățit să mor. Am învățit să mor. Fim la Cartoon Network. Nu ne papsă. Nu ne mai... Băi, eu venit iar. Băi, dar mai mulți vin pe aici. În curve. Ce? În curve. Da. Cum vine faza asta? Poți să-mi vii? Nu poți. Deci... Hai, pot să mor. Mirumada. Mirumada. 2 leu asta... Bă, asta e care mă enervează pe mine de mas. Bă, stai, trebuie să intru în scenă. Am blocat mapa. What the? Ajutor! Se nea... Stai, vină repede. Nu! Unde? Stai, că pot să... Am murit. Mă auzi? Da, Domnul? bă, te aud, domnul. Uite, nu s-o blocat mapa. Stănsie. Videoclipul. Eu zbor aici, ce se întâmplă? Uite și Eu am murit. Cer și încerca. Profesionist. Bă, hack. Da. Bă, de hack. Băi, cine e? Nu mai știu. Hack pe biliard, da. Ai, Ai, mă, ajutor! mai aveam. E, dar ce sune de fulger? Vreau să slăbesc. Bă! Eu vreau să însă din Transformers că film. Da. Corul, da. Cui băzui telefon? Bă, da, să jucăm. Hai, Cristi. Bă, leu, ce m-a aruncat. What? Am murit. Ce m-a aruncat, nici n-am văzut. Bă, leu, ce m-a aruncat. Bravo. Gata, ai murit și tu. Ai murit și tu. Mori. Stai să vedem. Dar ea nu moare. Dacă e profesionist. Am murit noi? Nu e profesionist, mai bun ca dânsa. E ușoară mapa. Da.
Ce vorbești? What? What? Ce tare! The breaking this way. Dar eu de ce sunt aici? It's alright. Mori cu lag. Bă, nu mai ajuta M-a deloc. ajutat? Băi, tu nu știi. Băi, dar tu nu știi să faci mapa asta. Uite, eu mor din vina ta. Bun. Mor! Da. Ce distractiv este. Îți dai seama. Bă, No, și cred că vreo 10 minute cât ai până acum. nu știu. Am murit. Nu-i bani. Aș vrea să În poate fine. punem pe pauză și facem un meci în care să ne batem. Să facem. Da. În episodul 2 să vrei să mai faci episoade cu mine? What? Încă un pic și fac level 46. Ta-na-na-na. Iubeți, ce știi? Haide, Lasă-mă pe hai mine. să vă văd, Deci hai dă să vă văd. Hai să ganim. mor aici. Hai da. Cine nu mă prinde. Mor. Oh. Mor. Yes. Ce vorbești? Hai, viteză. Hai, bagă bani. Ce vorbești? Câți player trebuie să fie maxim ca să faci first-uri? 11. 11? Da. Și cacat. Mă scriem aici. Scremă-te! Pardon. Back in the swag. Yes, mă. Hai da. Băi ce hai. Cine face first? Știi să faci? Știu să fac. Cum să nu știu să fac? Cel mai bun de pe sală. Ce Oh. vorbești? Eu am murit, ce vorbești? Amanul a murit. Deci cei mai profesioniști sunt cei care mor. Deci tu nu ești profesionist, eu sunt profesionist. Ai înțeles sau nu? Da, am înțeles. Bun. Nu pot să fac. Nu mai pot să fac mapa cu tare. Nu te aud așa de bine. Ai, bă, mai avem nevoie. Wow, ce? Dar ce e mapa asta? Când am mai întâlnit-o? Le mapis noi și nu le au nimeni să le facă. Ce pe unde trebuie să mergi? Au, Au, și-o făcut și aia. Ce vorbești? bravo, mă, ai luat. Eu sunt șmecher, ce bă? Vedem că în episodul al doilea o să facem cu noi pe Transformice cu mai mulți jucători decât noi trei. Da. Acum ne antrenăm, facem la prosteală și apoi să fim cu alții. Nu te mișca. Nu ce mișca. Eu unde mă urc? Până unde mă urc? Stop, shoot. Îmi spui până... Da. Dar nu știu cum. Să nu vă speriați copiii. Să vă ajung. speriat. Totul este sub control. Să nu vă speriați. Băi, Doamne! Doamne, Dumnezeu. Ce vorbești, ei? Băi, mori, mortule. Du-te pe platforma aia. Cred că vin acum aici cu tine. Așa, bun. Așa, și fă ca mine. Cum Fă fac? cum fac eu. Cum fac? Bun, încerc să zbor. Hai, Billy, mai cheam. Câte Bun. fie. Acum, Am zburat și eu. acum e momentul meu de glorie. Nu mai fost de mult. Hai să salvăm pe Costi. Bun. Salvează-te singur. Ești copil mare. Nu? Bă, ce totem de 4 lei. Hai aici jos și punem în balon. Punem în balon undeva pe acolo. Uite aici. Aha, hai, stai. Punem în balon, da. Fac, stai, mă. Apăs B. Unde ești, balonar? Balonatule. Dar ce căcade, om? Da, băi, nu știu, femeile nu știu să facă totem. Acum dă-mi o săgetuță de aia, un sătut. Ah. Dă-mi. Aia, știi bun și așa. E bun și așa. Nu! Da, ce vorbe? Eu mă omor și eu. Mori. Uite, am murit dansând.
frumos. Bă, dar uite, au mai intrat mai mult, intră mai multe fete decât băieți. Știu, dar de ce? Nu intră, nu intră, bă, da, bă, nu intră. Pentru că de aia. Pentru că trebuie. Automobile. O, asta îmi place. Uuu, yo. Oi, am lag! Am lag! Mor aici cu lag. Băi, ce bun, mă. Băi, ce lag am! Uite un pic la mama. Băi, mor aici! S-a băgat mapa. Uite un pic ce se învârte. Oh, veni mai mult. Dar mai multe fete, nu? Băi, ce cu mapa asta? Bă, ce vorbești? Am avut lag. Dar de ce am așa de mare lag? Uite, a venit fratele meu pe Mi-a sală. venit? Fratele meu de pe transport, mai. Nu, chiar am lag. S-ar putea să încheiem aici? Da, da, am Încă lag un pic mai foarte mult. jucam, terminam seara. Ia, ce mă enervează. Fuck. Da, Hai să încheiem aici, bine? Da. hai să terminăm noi mapa. Ah, bravo, frate meu. Am lag, Uite, bă, copocul. putrezitule. Am făcut, Bun, cam Poți atât. să oprești videoclipul. Cam atât a fost pentru Bun, la azi. Dați revedere, un YouTube. like și Ne în vedem. Costel. Dacă vreți adresa noastră de Skype, le găsiți în descriere. Le fi găsiți pus în în descriere dacă vreți să ne descriere. contactați, să jucați voi Transformers, dacă vreți să jucați Minecraft, jucați cu mine. Asta a fost pentru astăzi. Bye bye. Bye, bye.